Acatistul Sfintei Cuvioase Elisabeta. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea, și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Cu legătura iubirii lui Hristos, legându-te cu vioasă Elisabeta, ai legat toată patima sufletească și, curată ca o porumbiță, ai zburat către mirele ceresc, înaintea căruia mijlocești pururea pentru noi, cei ce-ți cântăm. Bucură-te, cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Nașterea ta cea minunată a fost vestită Maicii tale prin dumnezeiască descoperire, iar noi, bucurându-ne de purtarea de grijă a ziditorului cea pentru tine, buchet de smerite cuvinte ți-aducem, ca să ne dăruiești nouă mireasma rugăciunilor tale. Bucură-te ceea ce ai fost sfințită de la zămislire. Bucură-te, luceafăr călător, spre ziua cea nesfârșită. Bucură-te cea aleasă să slujești mântuirii multor oameni. Bucură-te cea cărei naștere a fost binecuvântată. Bucură-te, ofranda cântărilor îngerești, bucură-te, cea hrănită mai mult cu rugăciunea, bucură-te, cea născută ca să biruiești lumea, bucură-te, copilărie ocrotită de dumnezeiescul har, bucură-te, slujitoarea lui Hristos prin nevoințe, bucură-te, ceea ce ai nesocotit plăcerile lumii deșarte, bucură-te, icoană vie ale pădării de lume! Bucură-te, carte întru care s-au scris biruințele vieții! Bucură-te, cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc! Pe cărarea copilăriei a alergat ocrotită de îngeri și ți-a înălțat cugetul cel smerit către cel mai presus de minte, care te-a și chemat să slujești lui în cetele sfinților, cântând Aliluia. Din fragedă tinerețe ai ales să mergi pe calea slujirii lui Hristos, lepădând orice cugetare lumească și înfruntând norul ispitelor vrășmașului, pe care alungă-l de la cei ce te măresc pe tine cu laude ca acestea. Bucură-te ceea ce ai ales calea cea sfințitoare a desăvârșirii. Bucură-te, inimă plină de focul dragostei cerești.
Bucură-te ceea ce ai socotit gunoaie toate deșertăciunile lumii. Bucură-te ceea ce ai alergat către cămara mirelui Hristos. Bucură-te biruitoarea vrășmașului neamului omenesc. Bucură-te ceea ce ai purtat cu vrednicie crucea nevoinței. Bucură-te mireasă sfințită împăratului slavei. Bucură-te porumbiță încununată cu zborul rugăciunii. Bucură-te floare rară a curăției. Bucură-te iubitoare de înțelepciune. Bucură-te îngerească viețuire în corturile pământești. Bucură-te ceea ce partea cea bună a Mariei a ales. Bucură-te ceea ce nu te-ai înspăimântat de greutatea nevoinței. Bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. În cinstită mănăstire te-ai adăpostit de furtuna cugetării lumești și tuturor nevoințelor duhovnicești ai dăruit, strigând neîncetat ziditorului a toate, Aliluia! În ceata monahiilor celor ce bine se nevoiau, ai intrat cu smerenie și ai slujit tuturor ca cel mai mic după pilda Mântuitorului, primind de la noi laude ca acestea. Bucură-te pildă de smerenie grăitoare, bucură-te stâncă nesfărâmată a răbdării, bucură-te ceea ce ai iubit sărăcia pentru Hristos, bucură-te ceea ce te-ai hrănit cu postul neîncetat, bucură-te ceea ce ai lepădat haina patimilor, bucură-te cea îmbrăcată cu puterea lui Hristos, bucură-te ceea ce ai biruit toate vicleșugurile celui rău, bucură-te comoara darurilor duhovnicești, bucură-te liman sfințit al rugăciunii curate, bucură-te întăritoare nevoințe a celor ce te cinstesc, bucură-te pavăză nebiruită a celor ce aleargă la tine, bucură-te cununa sfințită a veseliei cerești, bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Trupul ți-ai ostenit cu postul și cu privegherile neîncetate, iar sufletul ți l-ai luminat cu virtuțile, strigând cu puterile îngerești neîncetat, făcătorului a toate, Aliluia! Pentru ascultarea desăvârșită și slujirea cu o sârdie în via cuvântului, te-ai învrednicit a lua și darul vindecării bolilor trupești și sufletești, cu doctoria rugăciunilor tale. Tămăduiește și neputințele noastre, ale celor ce cântăm ție așa. Bucură-te, doctor al nostru fără de plată, bucură-te chemare la izvorul tămăduirii, bucură-te bucuria celor încercați de boală, bucură-te alinarea celor ce așteaptă mila Domnului, bucură-te unire cu Hristos în lumina rugăciunii, bucură-te îngrozirea taberelor diavolești, bucură-te apărătoare grabnică a celor necăjiți, bucură-te ceea ce ai zdrobit capul celui viclean cu a ta smerită cugetare, bucură-te cea împodobită cu podoabele virtuților, bucură-te bucurie negrăită a celor vindecați, bucură-te cea prin care aflăm calea mântuirii, bucură-te candelă nestinsă a rugăciunii, bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Cu lacrimile tale necontenite ai sfințit pământul sufletului tău și le-ai arătat roditor de daruri cerești, cântând împreună cu slujitorii luminii neîncetat, Aliluia! Pe mulți ai povățuit spre pocăință și spre toată fapta bună, umbrindu-i cu a ta rugăciune smerită, pe care o dăruiește și celor ce caută umbrirea Duhului, spre a te lăuda cu raze de cuvinte ca acestea. Bucură-te, povățuitoare grabnică pe calea mântuirii, bucură-te, izvor binecuvântat de rugăciune!
Bucură-te, râvnă, spre unirea cu mirele ceresc. Bucură-te, mireasă vrednică celui dorit. Bucură-te, ceea ce ai zdrobit mândria potrivnicului. Bucură-te, ceea ce ai biruit rătăcirea. Bucură-te, ceea ce ai scos pe mulți din mrejele înșelăciunii. Bucură-te, ceea ce ai chemat pe toți la pocăință. Bucură-te, propovăduitoarea cuvântului prin fapte. Bucură-te, ceea ce ai iubit frumusețile cele duhovnicești. Bucură-te, adânc de rugăciune văzut de mintea îngerească. Bucură-te, cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Cu aripile smeritei cugetări, te-ai înălțat către tainele înțelepciunii cerești și cu înțelepciunea mai presus de gând unindu-te, ai cântat fără încetare Aliluia. De mireasma înțelepciunii lui Hristos dorind, ai alergat pe urmele mirelui ceresc și ai intrat în camarea cea de nuntă cu candela rugăciunii aprinse, bucurându-te de harul celui ce te-a chemat la sfințenie, spre a fi lăudată de noi așa. Bucură-te, cetate de taina împăratului puterilor, bucură-te, făclie duhovnicească, bucură-te, comoara darurilor Duhului, bucură-te, fântâna adâncă a rugăciunii curate, bucură-te, ceea ce nu te-ai biruit de plăcerile deșarte, bucură-te, ceea ce prin smerenie ai înfrânt pe vrășmași, bucură-te, candela rugăciunii pentru toți cei necăjiți, bucură-te, scut înțelegător al celor ce se nevoiesc în viața călugărească, bucură-te, binecuvântarea celor ce păzesc cu smerenie fecioria, bucură-te, ceea ce ai călcat peste toate cursele celui viclean, bucură-te, ceea ce ai urcat cu nădejde muntele desăvârșirii, bucură-te, cununa monahilor binecredincioase, bucură-te, cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Cu o haină de păr aspru, trupul tău cel istovit de nevoințele duhovnicești l-ai acoperit, dar sufletul tău l-a împodobit cu veșmântul virtuților. Spre bucuria cetelor îngerești care cântau neîncetat Aliluia. Frigul cel cumplit al nopții l-ai răbdat, încălzindu-te la focul rugăciunii din candela inimii, iar arșița zilei ai suferit-o, adâncindu-te în marea pocăinței. Pentru aceasta noi, ce lipsiți de darul rugăciunii și călători în arșița patimilor, aducem ție cu umilință flori de cântări ca acestea. Bucură-te, ceea ce pentru Hristos ai răbdat asprimea vremii. Bucură-te, moștenitoarea raiului desfătărilor. Bucură-te, raza pocăinței lucrătoare. Bucură-te, mărgăritar prea dorit al iubitorilor de rugăciune. Bucură-te, ceea ce ai luat jugul cel bun al lui Hristos. Bucură-te, icoana viețuirii îngerești. Bucură-te, poarta milostivirii lui Dumnezeu. Bucură-te, vas plin de mirul înțelepciunii. Bucură-te, ceea ce ai biruit înșelăciunea celui rău. Bucură-te, comoara darurilor celor cerești. Bucură-te, oglinda viețuirii celei curate. Bucură-te, stâlp neclintit al fecioriei. Bucură-te, cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Cetele îngerei s-au minunat cum ai alergat pe scara rugăciunii cu smerită cugetare și ai ajuns la vârful doririlor, la cel ce te-a întărit în lupta împotriva stăpâniilor întunericului, ca să cânți lui cu bucurie Aliluia. Domnul a binevoit să te arate pe tine, stâlp de rugăciune pentru toată lumea, rânduindu-te ecumena a maicilor, celor ce bine se nevoiau pentru dragostea lui Hristos, aducând ție rugăciuni ca acestea. Bucură-te, bună călăuzuitoare a turmei tale la limanul vieții!
Bucură-te ceea ce te-ai făcut tuturor pildă de înfrânare. Bucură-te ceea ce ai strălucit mai mult decât toți cu a ta curăție. Bucură-te, soare, ce luminezi marginile lumii cu razele minunilor. Bucură-te cea care-i dragoste către Hristos nu ți-a fost răpită de nimic. Bucură-te ceea ce ai făcut cinste cinului monahal prin a ta viețuire. Bucură-te ceea ce pe toți ai adăpat din izvorul înțelepciunii tale. Bucură-te ceea ce te-ai depărtat de toată tulburarea lumească. Bucură-te ceea ce ai înaintat pe scara rugăciunii. Bucură-te ceea ce ai iubit mai mult frumusețile cerești. Bucură-te ceea ce ai rușinat pe începătorul răutății. Bucură-te ceea ce bine ai slujit arhiereului celui mare. Bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Nu ai dat somn ochilor tăi, ostenindu-te cu rugăciunea neîncetată, pentru obștea încredințată ție, pe care cu smerenie ai călăuzit-o în împărăția stăpânului, celui neîncetat slăvit de toate puterile cerești în cântări de aliluia. Vin și un de lemn nici când nu ai gustat, îndulcindu-te de curgerea izvorului rugăciunii neîncetate din grădina inimii, pe care bine ai înfrumusețat-o cu florile virtuților. Spre odihna celui ce oarecând la fântână a vorbit cu femeia samarineancă, milostivește și spre noi, cei ce alergăm la a ta rugăciune, învrednicindu-ne de auzul glasului prea dorit, a celui ce voiește să fii preamărită de toți așa. Bucură-te ceea ce te-ai lipsit de toată îndulcirea pământească pentru Hristos. Bucură-te ceea ce te-ai hrănit mai mult cu roadele rugăciunii. Bucură-te cartea virtuților scrisă cu a Duhului Condei. Bucură-te ceea ce ai alergat spre lumina cea nesfârșită. Bucură-te ceea ce ai moștenit cu nuna vieții veșnice. Bucură-te ceea ce ai biruit pe vrăjmaș cu arma postirii. Bucură-te ceea ce ai rușinat pe cei ce îți întindeau curse. Bucură-te ceea ce prin smerenie te-ai înălțat la cele cerești. Bucură-te odihna inimilor celor istovite de întristare. Bucură-te ceea ce ai revărsat bucurie în sufletele cele împovărate. Bucură-te temeia al împăcării multora cu Dumnezeu. Bucură-te ceea ce ai adus lui Hristos multe oi rătăcite. Bucură-te Maica noastră duhovnicească. Bucură-te cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. 40 de zile ai stăruit în post, asemenea marelui Moise, biruind desăvârșit pe urzitorul răutății, de a cărui tiranie păzește pe cei ce slăvesc pe Domnul în cântări neîncetate de aliluia. 3 ani nu ți-ai ridicat ochii spre cer, urmând smereniei vameșului, dar soarele dreptății strălucea cu putere pe cerul inimii tale, cel împodobit cu toate razele darurilor Duhului, de a căror strălucire învrednicește și pe cei ce te cinstesc pe tine așa. Bucură-te ceea ce ai iubit umilința vameșului, bucură-te ceea ce ai luat asupra-ți aspre nevoințe, bucură-te ceea ce prin răbdare ai biruit pe cel rău, bucură-te scut al mântuirii celor nedreptățiți. Bucură-te cea cărei ochi priveau numai pe Domnul Iisus. Bucură-te ceea ce te-ai depărtat cu totul de cele pământești. Bucură-te ceea ce în mijlocul obștii ai strălucit ca un soare. Bucură-te ceea ce ai însetat după izvorul înțelepciunii. Bucură-te ceea ce te-ai veselit de ploaia gândurilor smerite. Bucură-te carte întru care au încăput tainele rugăciunii.
Bucură-te ceea ce pe mulți ai întors pe calea adevărului. Bucură-te ceea ce ne ajuți a urca pe muntele virtuților. Bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Mirele Hristos a pus pe creștetul tău cununa vieții îngerești, că ai viețuit asemenea celor fără de trup și multe minuni ai săvârșit spre slava celui ce neîncetat este închinat de puterile cerești, care jertfesc neîncetată mâia cântării Aliluia. Asemenea Mântuitorului, ai vindecat o femeie cu scurgere de sânge, primind-o la izvorul rugăciunilor tale, din care adapă-ne și pe noi, cei ce însetăm de mântuire și cădem cu credință înaintea Sfintei tale icoane, mărindu-te cu evlavie așa. Bucură-te grabnică tămăduirea femei năcăjite, bucură-te ceea ce ai luat puterea izgoni bolile, bucură-te ceea ce te milostivește cei încercați în necazuri, bucură-te sprijin al celor aflați aproape de prăpastia deznădăjduirii, bucură-te bucuria celor izbăviți din legăturile bolilor, bucură-te nădejdea celor cuprinși de valurile durerilor. Bucură-te ceea ce împarți tuturor tămăduiri de la Hristos. Bucură-te ceea ce oprești tulburarea mării necazurilor. Bucură-te tămâia rugăciunilor smerite. Bucură-te următoarea minunilor Domnului. Bucură-te ceea ce ne povățuiești pe toți către lumina vieții. Bucură-te ceea ce ne înveți a stăpânii pornirile necuvincioase ale trupului. Bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. La racla moaștelor tale și mai mulți au revărsat râurile minunilor, că mulți au aflat vindecare de neputințe, întoarcere pe calea pocăinței, și împăcare cu ziditorul al toate, cărui au cântat cu mulțumire Aliluia. Obștea ta care te cinstește cu veevlavie, ocrotește-o totdeauna sub aripile rugăciunilor tale de toată mânia vrășmașilor nevăzuți, ca toți într-o bucurie duhovnicească să lucreze pământul inimii, aducându-ți ție, fericită Maică Elisabeta, roade de cântări ca acestea. Bucură-te cetate nebiruită a rugătorilor tăi, bucură-te îmbelșugare prea dorită a obștii tale, bucură-te visterie necheltuită de minuni, bucură-te pildă de înțelepciune cerească, bucură-te cununa fecioarelor iubitoare de Hristos, bucură-te, porumbiță, vestitoarea harului dumnezeiesc. Bucură-te, ceea ce ai oprit potopul ispitelor. Bucură-te, candelă nestinsă de rugăciune în mănăstirea ta. Bucură-te, ceea ce întărești pe cei biruiți de ispite. Bucură-te, ceea ce ne mijlocești nouă iertare de la Hristos. Bucură-te, ceea ce asculți rugăciunile celor necăjiți. Bucură-te ceea ce te îndur de cei aflați pe patul suferinței. Bucură-te cuvioasă, Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. O sfântă cuvioasă, Maică Elisabeta, slava monahiilor celor râvnitoare de desăvârșire, roagă-te neîncetat, mirelui Hristos, să întărească și pașii noștri pe calea vieții, ca toți într-un glas al inimii să-i cântăm cu mulțumire, Aliluia. O sfântă cuvioasă, Maică Elisabeta, slava monahiilor celor râvnitoare de desăvârșire, roagă-te neîncetat, mirelui Hristos, să întărească și pașii noștri pe calea vieții, ca toți într-un glas al inimii să-i cântăm cu mulțumire, Aliluia. O sfântă cuvioasă, Maică Elisabeta, slava monahiilor celor râvnitoare de desăvârșire, roagă-te neîncetat, mirelui Hristos,
să întărească și pașii noștri pe calea vieții. Ca toți într-un glas al inimii să-i cântăm cu mulțumire, Aliluia! Nașterea ta cea minunată a fost vestită Maicii tale prin dumnezeiască descoperire, iar noi, bucurându-ne de purtarea de grijă a ziitorului cea pentru tine, buchete smerite cuvinte ți-aducem, ca să ne dăruiești nouă mireasma rugăciunilor tale. Bucură-te ceea ce ai fost sfințită de la zămislire, bucură-te luceafăr călător spre ziua cea nesfârșită, bucură-te cea aleasă să slujești mântuirii multor oameni, bucură-te cea a cărei naștere a fost binecuvântată, bucură-te ofranda cântărilor îngerești, bucură-te cea hrănită mai mult cu rugăciunea, bucură-te cea născută ca să biruiești lumea, bucură-te copilărie ocrototită de dumnezeescul har, bucură-te slujitoarea lui Hristos prin nevoințe, bucură-te ceea ce ai nesocotit plăcerile lumii deșarte, bucură-te icoană vie ale pădării de lume, bucură-te carte întru care s-au scris biruințele vieții, bucură-te cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Cu legătura iubirii lui Hristos legându-te, cuvioasă Elisabeta, ai legat toată patima sufletească și, curată ca o porumbiță, ai zburat către mirele ceresc, înaintea căruia mijlocești pururea pentru noi, cei ce-ți cântăm. Bucură-te, cuvioasă Elisabeta, izvor de minuni pentru cei ce te cinstesc. Amin.